Salut! Am și eu filmare cu băiatul ăsta care e hack. Da, am pe GoPro. Tu trebuie să vii la PCC, băietul tată. Tu trebuie să vii la PCC. Vin. Am ambiție și baftă mare, chiar și pe gândire am asigurare. Mă confrunt cu oricine ar vrea, că sunt de categorie grea. Am ambiție și baftă mare, chiar și pe gândire am asigurare. Mă confrunt cu oricine ar vrea, că sunt de categorie grea. L-a picat în turn pe unul? Mintea mea nu are preț. Picat. Sunt băiat descurcărit. Pentru voi eu sunt model, vă sunt model. Se observat după gesturi, vreau să fiu și voi la fel. Cam greu de egalat, greu de copiat. Unicat în tot ce fac, eu v-am pus capac. Sunt un fel de lașul vostru și voi sunteți finii mei. Același ca totdeauna șmecher și plin de idei. Picat unul, picat al doilea. Mai unul. Picat așa. Hei, lelele, nu știți de ce ne vă luați. Hei, liniște că fără interzis. Pe unde am acces, pentru voi este închis. Hei, lelele, nu mă supărați. Hei, lelele, nu știți de ce ne vă luați. Hei, liniște că vă dau interzis. Pe unde am acces, pentru voi este închis. Și spun, sunt capabil de orice acum. Am un avantaj în fața voastră. Hai, spun. Sunt sclavul din Strava. Așa. Și? Îmi pare rău pentru că Concurați cu mine că nu-mi pasă.